Salut, oameni buni, bine ați venit la un nou draft aici la FIFA 20. Avem un nou challenge de această dată. Este Lotto Draft, draftul care voi trage la sorți numere de la 1 la 5 la fiecare alegere și va ieși ceva total întâmplător și norocul trebuie să fie de partea mea de această dată ca să iasă ceva bine. Avem un 4-4-2, un 4-1-2, deci orice în afară de 5 fundași. Și generăm în aceste momente numărul 2, 4-2-3-1 wide, un sistem destul de echilibrat. Capitan, Messi, Hazard, 3 sau 4? Și este Hazard, ok. Eden în stânga și vrem și un jucător în partea dreaptă. Oh, Mkhitaryan, Salvio, opțiuni bune. Cu ceva șansă, da, este Salvio până la urmă. Deci am prins 2 jucători de 91. Și mai avem aici un atacant central în prezența lui Lewandowski. Mai departe, avem postul de camă și este aici Kaká și Zidane. Este 2 sau 4 aceste momente, trebuie să iasă. Și să vedem, este într-adevăr numărul 2. Despre asta vorbim, Ricardo Kaká. Astfel, primul draft cu Kaká, 53 skills. Este Kaká Moments, 88 stamina, 95 finishing, 90 agility. Un jucător care acolo la centru o să lege totul, are link cu toată lumea și este la fix. E marea șansă și marele moment al acestui Lotto Draft CDM. Aș putea folosi un Petros în contextul ăsta, dar pică William Carvalho nu e rău. Este foarte bun cu Eden Hazard. Și left back îl vom avea aici pe Letizia, din păcate, fiindcă e din Liga a doua din Italia. Nu e bine. CDM, toți sunt de gold și, mă rog, DM. UCL, Dunk, de la Galatasaray. Wow, deci acum următorii au fost toți slabi. Oh, Rio, numărul 2, ne trebuie numărul 2. Hai să vedem. Generăm și este Ginter. Nu, îl pierd pe Rio Ferdinand. Asta este. N-avem ce să facem aici. Mergem mai departe cu încă un player pe copară, la port, Varan. Atâția jucători foarte buni și vine o para. Din Statele Unite ne avem chemistry. Nu putem așa. Fundaș dreapta. Nu știu cine ar fi bun. Până la urmă Mariano, tot de la Galatasaray, precum Dunk. Poate o fi bine că e Dunk acolo. În poartă am un singur portar bun aici, dar vine Kune. Oh, Itumeleng Kune cu 5 stele weak foot. Un portar care dă la fel de bine cu ambele picioare, dar când ești din Africa de Sud, n-ai cum să intri într-un draft titular. Generăm încă un număr. NDD de la Leicester. Aveam jucători mai buni acolo, n-a fost șansă. Și încă o dată Kyle Walker. Walker NDD, o dăm puțin spre Premier League. Să vedem încotro se va duce această echipă de draft. O, Jordi, haide. Hai cu 5-1. Teles, dar un jucător bun Teles. Însă nu știu cum aș putea să-l pun în primul 11. Poate cu alți jucători. Neymar ar fi monumental. Dar îl primim pe Acerbi, care și el n-are link-uri cu nimeni. Încă niște jucători aici. Carduri speciale peste carduri speciale. Vine însă Kilinch, Emre, care joacă la Sivaspor. Nu, în continuare 64 chem. Niciun jucător care să fie bun acolo. Poate Ramos. Nu. Delict. Pot face delict Acerbi și să vedem cine ar veni de aici portar. Nu se poate. Lung, Blake, suportari de gold, nu rari. Este Esser. Măcar are link-ul cu Ginter. Ginter poate să aibă full. Depinde cine mai vine. Încă un fundaș, Alex Sandro. Sandro cred că merge destul de bine. Și l-aș putea pune acolo pe Delict. Bineînțeles, alt CDM. În cazul Acerbi am avea un plus 6. Măcar avea 76 chem. Delict n-are full, dar are Sandro. Și de aici Tovan ar fi foarte bun. Și nu știu dacă ar fi altul care să meargă. Probabil o risc ca să avem și noi un portar. Vine Carvajal, care n-are nicio treabă acolo. Lotto Draft, doamne. Ia să vedem. Lozano, Cristiano Ronaldo. Hai cu 5. Nu, e Berghis. Mamă, era Ronaldo acolo. Asta e. Cristiano se afla acolo, Ronaldo shapeshifter.
ce jucător. Nainggolan Partey. Vine Tommy Partey, care nu am semnat că aș putea să-l pun acolo sau nu. Plus 2 cu el. Și un ultim jucător. Silver. E clar aici. Este Freeman. Hai să vedem și un antrenor. Pochettino. Poate ajuta, dar n-am știut jucătorii în Premier League, de fapt, în primul 11. Avem plus 3 chem cu antrenor din La Liga și cred că ăsta va fi. Îl dăm pe portughez. Am făcut o greșeală aici la antrenor. Pur și simplu am stat să-l spun la câteva mesaje și am uitat că e lotul draft. Am ales așa antrenorul. Asta se întâmplă când faci prea multe drafturi. Dar oricum antrenorul nu cred că are o pădere foarte mare aici. Plus 3 la chemistry. Să-l bag și pe Opara. Și faci catele sunt bandă. Kaká vârf. Hazard cam. Salvio partea dreaptă. Și facem cumva primul 11, fiindcă n-am prins alți jucători ofensivi. Primul match, 4-3-1-2, Salah, Neymar, Suarez, are Casemiro gold, Ramos de gold. Văd că pică mai greu Icon-i acum, l-au mai reglat așa, că picau foarte mulți jucători Icon. Dar acum văd că dau mai multe carduri gold. Uite, Pogba, Casemiro, la mijloc, spre exemplu, putea pica jucători mult mai buni. Kaká în viteză, demențial până aici, este gol! Ricardo Kaká, ăsta e. Legendă. Marchează în minutul 10 brazilianul. O super fază în viteză și șut formidabil. Ăsta e Salvio încă una. Din pasa lui Kaká e Salvio acolo plasat exact unde trebuie și a fost o formalitate. Șut acolo la colțul scurt. Este 2-0. Oh, Augusto a dat Renato un super gol. El mai mult jucaș central CDM, dacă e chiar Renato Augusto. Da, el e variata team of the season cu siguranță. Un lob de toată frumusețea. Bine, portarul are 77. Cred că putea să tragă oricum. O să fie multe goluri. Oh, Kaká trece cu fake shot-ul. E penalti, tot el bate. Oh, e foarte șmecher până acum. Sper că nu va apăra, dar ăsta e. 3-1 cu Kaká. Gol a fost sigur pe el, mi-a plăcut până acum. Eden, super dribbling și este 4-1. Am dat gol pe contraatac. Cred că am câștigat primul meci. Lucru bun. Am reușit să obținem o victorie cu această echipă în Lotto Draft și mergem mai departe. Un 4-1-2-1-2, 190, are Owen, Essien, Lehmann, a prins ceva, că totuși pe Owen l-a pus cam, a preferat să țină pe Aubameyang cu full cam. Cum să faci așa ceva? E imposibil. Aubameyang gold versus Owen prea mai că în moment. Totuși în Aguero toți câțiva jucători interesați. Iată-l pe Aubameyang, mereu îl critic. Când îl văd, Copa mea în gold, mai mereu marchează. A făcut-o bine aici, fake shot. Shoot pe jos, s-a dus perfect. Dar, din nou, am portarul ăla la care o să-și ia gol la fiecare shoot important. Kaká. Bun aici, shoot-ul lui Kaká, wow. Este demențial. Kaká, prima dată când joc cu el. Deci asta e prima dată când îl folosesc pe Kaká, prea mea că mă. Și este până acum formidabil. Elastico îl face într-un super mod. Trage incredibil la poartă, puternic. Place enorm cardul ăsta până aici. Nu cred că peste din eu moment, nu știu ce să zic. Trebuie să mai vedem ce știe. Din nou minge către Ricardo Kaká. Și va fi șutul, iată-l. Un mega atacant. Eu îl văd atacant central pe acest Kaká în... într-o echipă de asta de Ultimate Team. Cred că acolo se potrivește cel mai bine. Este senzațional acolo. Are și aluri așa de număr 9. Și uite ce șuturi poate să trimită. Kaká super aici. Este gol la fiecare șut.
3-1. Nu credeam că se tor chiar așa repede. Începusem cam prost meciul. Însă vine băiatul ăsta, bate pe toți, trece toată lumea. Sunt și spații destul de mari, dar este totuși Lehmann în poartă, care deseori scoate tot, acum n-a reușit să facă nimic. Oh, ce șut scoate Esser. Așa mă, germanule. Pe urmele lui Ter Stegen îl avem pe portarul 177, care vrea să fie mare. Vrea să-l cumpere Bayern München și va reuși, pentru că o să apere din ce mai bine. E portarul, se joacă caca cu ei. Ce pas acolo printre cei doi. Absolut incredibil. Nu vine să cred ce se întâmplă aici. Eden marchează. Cum să trimiți așa? Efectiv s-au aruncat amândoi și trece acolo. Balonul a fost în culoare perfect. Oh, ce preluare acolo. Și va fi finesul. Rupe și așa. 5-1. Ce înseamnă asta? Nu înțeleg. Ce s-a întâmplat cu acest card? De ce nu-l vedem mai des la Weekend League dacă e atât de bun ca la drafturi aici? Oh, Eden. Este un finesse shot incredibil. Și din partea de Eden Hazard, 6-1. Dar nu se lasă oponentul meu. Vrea să iace în continuare. O să facă remontada, bate 7-6. Face de-astea. Final. 6-1. Victorie ca la tenis. 4-2-1 meciul 3. Mamă, Overmar, Suarez toți, Garincia, Moments, o defensivă solidă cu Rio, prea mea că Moments și Ramos în form. Echipa data asta foarte bună, bine gândită. O să fie un meci probabil mai greu. Super fază! Hector Herrera marchează. Excelent jucat. Eden, super shoot! Ăsta e! Finez la scurt, executat cum nu se putea mai bine și e 1-1. Restabilim egalitatea aici. Ce frumoasă a fost execuția asta. Hazard în spatele lui Kaká, văd că face minuni. Am scăpat Suarez, normal că e gol, e Suarez toți versus portarul meu. 20 de ratinguri în plus. Ah, Overmars, m-am întors bine cu dragback-ul. Dar nu prea am ce să-i facă stăia până acum. Așca foarte bine. Trece Kaká, ăsta e. Cu totul altceva. 3-2, în sfârșit bine golul 2. Poate mai am o șansă în acest meci. Kaká este, mă. 3-3, ce fază aici. Am fost super atent în ultimele minute, am încercat cumva să îi sparg apărarea adversarului. E dubla lui Ricardo Kaká, care nu ne lasă la greu nici în acest meci. Ce voleu, cât de bine l-a executat. Kaká, ăsta e șutul cu dreptul pe lângă poartă, am driblat prost. Puteam să încerc un lob sau altceva acolo, mi-am închis unghiul. Putea fi 4-3, ce greșeală. Noroc cu bara, dar aici delict era s-o comită total. Portarul paralel, n-a avut nicio treabă acolo. Hazard a recuperat. Este Kaká în careu, rezistă Ricardo Kaká, 4-3. Hat-trick și remontada din partea lui Kaká. Cumva cu această echipă am bătut 3 adversari. Nu prea mă așteptam să ajung până aici. Suntem în finală, în mod oficial. Am învins și aici când credeam că e cam gata la 3-1. Nu mă așteptam să reușesc să revin chiar așa. Fluere final, 4-3, mergem în final. 4-2-2-2 în finală, Ronaldo, Ribery, Diego Maradona acolo pe partea cu Carlos Alberto, Moments amândoi. Wow, Joe Gomez cu Virgil, Alisson, deci în afară de Luis Alberto, care e lângă Kanté, echipă full stelară. O să fie cel mai greu meci, sigur. Kaká,
Iată-l pe Kaká aici, călcăiol. Este turcul ăla care dă gol, Eurogol din partea lui Emre. Bine, mă, Sivasspor. Ce, I come in Turkey, to work in Turkey. I say, pare să tenis. Kaká, superb cum rezist. Este atât de puternic, nu înțeleg cum. Nu știu ce strength are, că la strength nu am fost atent. Dar zici că are 99. Sunt tare curios cât are. Mă gândesc că ajută corpul, are doar 80 strength. Uitați cum rezist acolo acelui atac. Nici nu l-a clintit Joe Gomez. 2-0. Am greșit. Pasa cu portarul acolo, mă gândeam că poate o mai recuperez. Am pasat aiurea, bine, portarul meu la kicking, dezastruos, n-ai ce să-i faci. Oh, ce bine aici, dar lovim bara. O centrare de cea mai înaltă calitate, însă trebuie să lovesc și eu bara, era momentul. Kaká, superb! Eden Hazard știe și el din asta. Super voleu, 3-1. Un draft cărat în spate de Hazard și Kaká. 100%, dacă nu erau cei doi, greu de crezut că ajungea până aici. Din nou, Kaká e cu pasta de gol, Hazard cu voleul de senzație. Și mai avem puțin. Scapă Ronaldo. Nu cred că poate portarul meu să facă ceva. Niciodată, 3-2. Însă mai sunt puține minute. E final de meci, 3-2, 4 victorii, bine de tot. Acabăm meciului în finală și am câștigat într-un meci destul de complicat. A fost posesia echilibrată, șuturile de asemenea, dar până la urmă suntem învingători și un draft care mi-a plăcut foarte mult, acest Lotto Draft. Dacă mai aveți idei de challenge-uri, scrieți-mi acolo în comentarii, propuneți-mi acolo ideile voastre. Primim gold pack, două rare gold pack-uri. Cu acestea încheiem acest videoclip. Și deseori am văzut din pachete bune, vin jucători speciale acum, fiind summer hit, am primit și la draft jucători buni din care am scos ceva coins, am fost pe profit, a fost superb. Zahavi nu e chiar unul dintre ei, oricum este primul gold pack-ul și va fi primul rare gold pack, 12 item rare. Și nu prin niciun caz special trebuie din al doilea. Neapărat pentru 4 victorii în iulie. Nu cred că ar fi alt rezultat decât să pice totuși un jucător mai bun așa. Uite, până la urmă îl prind pe uruguayanul ăsta, 2500, Matip de la Liverpool. Și o să fie și el 4800, super. Deci undeva pe plus tot ieșim, mai ales că mai am aici un squad fitness. Așa, cam atât. Cerușev și ea quick sell. Mai am aici încă un pachet pentru acest final de video. Da, e pic. Hai că pic. Hai că dacă e pică ceva special, direct Limer. 77 nu se dă niciodată pe o sumă mai mare de un K. Fix un K e. Și îl pun la 900. Să-l vând mai repede. Na, nu știu dacă pot utiliza ceva pe aici. Nu știu dacă am ieșit pe plus. Cred că sunt pe un minus acolo, dar ce mai contează? A fost draftul Lotto cu Ricardo Kaká Moments. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like acolo. Cam atât, oameni buni. Pa, pa!